Hei, salut prieteni, voi sunteți pe canalul Ana Show și eu astăzi am să mă joc acest joc Adopt Me, da, așa, ne vom juca Adopt Me și pentru că am vrut foarte mult să mă joc, aceasta este casa mea. Bine, sunt pe contul micuț, dar am un cont mare pentru că, uitați, aici, vedeți, nu am nimic aici. Dar pe contul meu am ajuns până la Blue Rider. În fine, am ajuns până acolo și sunt foarte fericită. Poate unii deja au luat oul de gold, dar eu nu l-am luat încă pe contul cel mare și chiar vreau să-l fac foarte rapid. Aici nu am foarte multe peturi. Aici am ăsta care trebuie să-l deschidem. Hai să mergem la nursery. Ok. Cred că am avut lag. Vine pentru câteva secunde. Așa, aici avem chestiile astea. Peturile, mai bine spus. N-am nicio legendară. Nici un pet ultra rar. Rar, nici chiar atât. Și de aceea avem toate. Adică nu chiar toate, dar avem peturi dintre ele și da. Ok, oricum știu că să-mi dea un puișor. Că da. Aici destul de mâncare, cred. Pentru că mi-ajunge atâta, sper. Hai să vedem, este limonadă. Ok. Să dăm niște trade-uri, poate, și să vedem dacă este limonadă. Aoleu, nu este, adică, nu văd nicio limonadă. Oh my god. Vă rog, puneți-vă un stand de limonadă. Și, da, dacă vreți să ne facem și un skin, să dați pe butonul de like și să vă abonați. Un Pinguin Junior, oh my god. Să-ți dau eu, că nu pot să dau nimica. Îți dau pălărie. Nici aia nu cred că pot să dau. În fine, hai să mergem la camping. Hai să văd, am ceva la vehicule? O bicicletă. Ok, o să mergem pe bicicleta aceasta. Roz, drăguț. Ok. Nu prea știu să merg pe bicicletă în joc, dar că în realitate da. Așa, e ca și cum aș merge în joc cu mașina. Trebuie să mă obișnuiesc. Pentru că eu merg cu mașina. Sau îmi dau teleport. Bun. Ok, hai să vedem oul. Să scoatem și rapid. Bun. Hai să mergem. Să-l culcăm. Așa. Vreau și să mă culc. Știu că mie nu-mi trebuie, dar că vreau și totuși să mă culc. De ce nu, știți? Da, hai să deschidem acest ou. Hai să vedem cât mai are din dormit. Ok, terminat din dormit și hai să-i dăm ceva să mănânci. Să-i dăm ceva de mâncare. Ok. Deci foarte tare. Haide. Hai să ne luăm. Cred că aici una și hai să spun. Stă așa. Camping. Ok. Haideți să mergem puțin până la școală. Opa. Eu nu am Robux. Da, dar poate o să... Ce chestia asta? Ce s-a întâmplat? S-a băguit jocul? Sau ce s-a întâmplat? Că eu nu înțeleg. S-a băguit jocul, cred. Aoleo. Cred că s-a băguit jocul. În fine, merg imediat până la școală. Oh my god, nu este caruselul ăla acolo. Wow. Nu înțeleg ce s-a întâmplat. Cred că s-a băguit jocul. În fine, hai să mergem să luăm ceva mere de la școală. Ceva mere de la școală să luăm. De la mâncare. Așa. Am luat mâncare, doar că
Apă nu pot să iau pentru că nu sunt pe contul mare ca să am din aia care pot să iei apă. Hai că îmi dau un reset. Așa și îmi scot. Ok. Deci intri în casa mea. Am închis-o. Ok. Ok. Un puișor foarte cute, foarte cute. Ok. Pretty. Ok, hai să ne creștem măcar ăsta full crown. Pentru că, na, măcar să ne creștem peturile full crown. Ok. Sau nu știu să-l cresc. Chiar acum, hai să mergem la date-ul de maimuță. De maimuță. Wow. Date-ul acesta cu maimuțele. Eu am aceste două maimuțe costumate. Da. Acestele le am. În fine, nu contează. Aici avem panoul cu ce ne poate pica, dar că nu poate pica, cred, de aici, pentru că e 0 șanse și doar de aici cred că ne poate pica, adică nu știu. Voi scrieți în comentarii cum știți. Astea sunt jucăriile pe care le-am. Bine, sunt cam 9 pe Adopt Me și e un cont micuț. Deci, da. Ok. Da. Ok, ce drăguț. Wow. Hai de drăguț, ce ziceți? Și aici este alb, așa drăguț, foarte cute. Nu știu de ce. Ok, deci, nu știu, s-a băguit jocul. Nu știu ce înseamnă asta aici, adică de ce e asta. Friend, o prietenă de-a mea se joacă și, da. I-am dat trade la o fetiță. Înseamnă că dacă te îmbraci așa în haine de firmă din Atomii, ești băgat, poate că, uite, eu sunt îmbrăcată foarte drăguț, dar că nu am peturi, nu am prea multe din astea, nu. Deci nu înseamnă asta, deci, da. Unde mi-e petul? Adică îți dau cu mingea și tu mi-o duci, eu fug de ea. Oh my god. Deci, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să puneți like, să vă abonați și să scrieți multe comentarii. Pa, pa!